Bună seara! Ar trebui să fim și pe Facebook Live, în grup. Bună seara și bine ați venit la cea de-a treia întâlnire și ultima în acest cadru al campaniei Dăruim Renaștere, cele 5 răni emoționale. Mulțumesc celor care au participat în direct, dar și celor care au urmărit înregistrările. Haideți să vedem un pic, să vedem să recapitulăm ce s-a întâmplat până acum. Luni am vorbit despre ce sunt uleiurile esențiale și protocolul propus. Acesta constă din, pe partea externă, din 5 ml, 12 picături de nerolitaci, plus 3 picături petit grain, plus 3 picături de bergamot, plus 2 picături de lavandă, iar intern un mililitru format din 20 de picături de bergamot și 5 capsule vegetale, câte 2-4 picături în capsulă. Aplicarea externă se face la punctele de puls, ceafă, stern, tălpi dimineața și seara. Bun. Ce am mai vorbit în luni, da, în prima seară, am aprofundat cele 5 răni emoționale și măștile care sunt determinate de acestea, iar apoi, marți, am avut invitate colegele mele care au împărtășit experiența lor de viață și cum au reușit să treacă prin situațiile lor și parcursul lor despre această temă, da, cele 5 răni, și cum au reușit să fie sprijinite de către uleiurile esențiale în procesul lor de vindecare. Și cu această ocazie le mulțumesc din nou că au fost împărtășiri foarte emoționante și că și-au dezvelit sufletul și au adus în fața dumneavoastră părți din călătoria lor. Așa, în această seară avem o invitată, o ființă dragă mie, prietenă și îndrumător, trainer în evoluție personală. Mie îmi place să-i spun și trainer pentru succes, o maestră a cuvintelor, autoarea cărții Războiul Sufletului. Are numeroase apariții la TV, conduce o comunitate a femeilor îndrăznețe, Academia Sufletului. A acceptat invitația mea pentru a vorbi despre călătoria ei și cum a reușit să treacă prin durere, la a se descoperi pe sine și să se bucure de succes. Nimeni nu era mai potrivită decât Nina Ștefan. Aș dori să citesc câteva citate care ea v-am zis că este o maestră a cuvintelor, așadar luați aminte ce spune, ce vă va zice. Unul dintre ele este trezește-te și trăiește-ți visul. Altul care mi-a plăcut în evoluție, nu se negociază, se acționează. Și un altul, nu aș fi crezut vreodată că iubirea se învață, că încrederea se construiește și că fericirea e o stare care se poate antrena. Viața mea are alte culori acum, mult mai frumoase, are sens, iar sensul vieții îl dă omul. Așadar, să vedem ce sens a dat situațiilor ei mai puțin plăcute ale vieții, pentru că nu e așa, toți le avem, și vă rog să o ascultați cu mare atenție pentru că avem ce învăța de la ea. Te rog frumos, Nina, ai cuvântul. Bună seara, Migdana, și bună seara tuturor! Mă bucur că, iată, sunt astăzi invitata ta în acest context și mă bucur să cunosc oameni noi. Mi-ar plăcea să văd cât mai multe camere deschise, cu ocazia asta încep așa cu un îndemn de a fi cât mai receptivi aici în această întâlnire.
Așa că, dragile mele sau dragii mei, că poate sunteți și bărbați pe aici, nu știu, îndrăzniți să vă arătați zâmbetele, cu siguranță cineva se va bucura de ele. De obicei avem această teamă de a ne expune din diverse motive, însă eu încurajez oamenii să se arate și să se expună așa cum sunt ei. Vreau să îți mulțumesc, Migdana, și pentru prezentarea faină pe care mi-ai făcut-o, așa, o introducere foarte drăguță cu citatele alea care, într-adevăr, sunt foarte de impact. Esența cărții mele este despre a ne trezi și a ne trăi visurile, că de visat zic eu că nu este suficient, doar să visăm și atât. Și, bineînțeles, când vine vorba despre transformarea noastră, cam da, în evoluție nu se negociază, se acționează. Schimbarea nu se poate produce fără acțiune. Și văd că pe măsură ce v-am luat așa cam tare de la început, hai cu camera deschisă, văd deja că se deschid camerele câte una și apreciez și vă mulțumesc. Cu siguranță poate sunteți prinse în altă parte, dar în același timp sunteți prezente și aici. Și totuși, dacă vreți să vă luați ceva fain din această seară, căutați să fiți cât mai prezente aici. Și dacă tot am menționat acest cuvânt, să fim prezenți, hai totuși să pășim în starea de prezență. Câte dintre voi, sau câți dintre voi, nu-mi dau seama, acum trebuie să mă uit să văd dacă avem și bărbați pe aici, ca să nu fiu certată după aia, că nu i-am băgat în seamă, dar văd numai femei, că tot am eu această comunitate minunată a mea cu femei încrezătoare și vă fac direct din start invitația să veniți și la mine în comunitate, poate o să vă las un link mai târziu spre finalul discuției. Da, ce ziceam? Ziceam că mă bucur că deschideți camerele și că văd și eu cu cine povestesc în seara asta, să nu credeți că o să vorbesc doar eu. Poate pe aici pe acolo o să interacționăm foarte frumos. Ia uite, am mai văzut încă o cameră deschisă, foarte frumos, încă un zâmbet frumos. Și chiar mi-ar plăcea să vă salut așa personalizat. Uite, o avem pe Doina, pe Cristina, pe Alina, încă o Alina, Raluca, Mariana, uite a intrat și Mariana, pe Mariana o cunosc și pe Cristina o cunosc. Codrina, pe voi nu vă știu, dar mă bucur să vă cunosc. Cine nu are camera deschisă și îndrăznește în continuare, vă încurajez să deschideți camera. E ca atunci când sunteți în sala de curs și vă duceți și stați cu spatele la trainer sau la ușă. Nu prea merge. Bun. Nu vă cert, doar vă încurajez să vă expuneți. Expunerea ne aduce așa o altă energie și o altă emoție, dacă tot este despre emoții și dacă tot a fost despre răni emoționale până acum. Da, am înțeles că Migdana v-a povestit un pic sau un pic mai mult despre rănile emoționale. Mai văd aici că este și Lăcrămioara cu camera deschisă și cred că avem și un domn care se numește Samsung. Dacă ne spune domnul cum se numește, poate îl numim și noi cum trebuie. Bun. Uite și Mihaela, pe ea nu am menționat-o. Mie îmi place să mă conectez cu oamenii cu care vorbesc, indiferent că este un curs, indiferent că sunt invitată. Nu vreau doar să fie așa un monolog sau, hei, haideți să vă arăt cât de deșteaptă sunt eu, că nimeni nu este atât de deștept încât să vorbească de unul singur și ceilalți să rămână așa cu gura căscată, mamă ce mișto, mi-am luat de acolo o grămadă de chestii, acum o să-mi rezolv toată viața. Nu este chiar așa și cumva poate o să interacționăm într-un mod diferit în seara asta. Așa că nu vă speriați că nu mușc. Bun, dar îmi place cum zâmbiți așa, pe măsură ce mai zic eu câte ceva, voi mai zâmbiți și uite așa se schimbă energia din acest Zoom. Și ieri seara am fost invitată la o conferință foarte faină la Târgoviște. Ia să vedem voi de pe unde sunteți. Scrieți-mi, vă rog, în chat de unde sunteți aici, să vedem din câte colțuri ale țării ne strângem. Ia să vedem. Știu că Alexandra e de la București. Ia uite, Baia Mare, București, Bacău, Italia am văzut. Așa, bun. Olanda, super! Hai că suntem de peste tot. Iași, Vaslui, din nou Italia. Ia uite ce frumos, Bârlad. Ia uite, din nou Bacău, super, ce frumos, de peste tot suntem, iar Bacău, hai că avem un pic mai mult din Moldova în seara asta pe aici, dar este minunat, ia uite, avem și Edinburgh, am zis bine, nu știu dacă am zis bine, da, mă străduiesc să zic și eu bine, Constanța, păcat că plouă, Slănic Moldova, super!
Foarte fain, mă bucur să vă cunosc, dragilor și dragelor. Și am înțeles că astăzi e Târgu Frumos. Ce drăguț! Pe la Iași am ajuns, nu știu dacă am ajuns și pe la Târgu Frumos, nu știu cât de aproape este, dar la Iași știu sigur că am ajuns și e foarte frumos. Și aș vrea să mai revin la Iași, așa că Migdana mai trec pe acolo pe la voi. Iajna, super, Roman, minunat, minunat. Perfect. Bun. Vidra, ia uite. Domnul cu Samsung. E de la Vidra, din Vrancea. Ok. Mulțumesc, dragilor, că v-ați activat așa. Hai să vedem un pic, așa, de curiozitate. Câți dintre voi știați despre mine înainte să mă prezinte Migdana? Asta e așa, să vedem dacă e careva pe aici care mă cunoaște. Vasile, zice domnul Samsung. Mă bucur să te cunosc, Vasile. Să știți că eu interacționez cu oamenii așa, la nivel de persoana a doua. Aici nu, sper că nu e vreo problemă să ne tutuim, da? E toată lumea ok cu asta? Da? Ok, bun, perfect, în regulă, super. Hai să vedem dacă știa cineva ceva despre mine înainte să mă prezinte Migdana. Sunt doar curioasă. Încă nu sunt atât de faimoasă încât să mă știe toată lumea, dar ia să vedem. Uite, câțiva mă știați, Ale zice că nu, dar mă bucur să te cunosc, să te cunosc. Așa, super. Ia uite, mai sunteți câțiva, da, câțiva nu. Super, păi atunci e bine că îmi fac și eu prieteni noi în seara asta și minunați. Super! iPhone zice că ne știm, nu știu iPhone cine ești, ia să vedem un nume. Mădălina. Mădălina, așa, da, super, super. Și eu sunt încântată să vă cunosc și mă bucur că deja suntem aici cu inima deschisă și cu zâmbetele pe buze. Uite, și mai avem încă o Mariana cu zâmbet frumos. Dacă n-am menționat pe toată lumea și ați mai deschis camerele între timp, apreciez și uite, mai avem aici Lavinia. Super! Bun, dragilor, păi hai să vedem un pic, dacă tot s-a discutat despre răni emoționale și probabil că ați discutat cu ce vă ajută uleiurile esențiale, eu o să discut un pic despre parcursul meu, așa ca idee, ca să vin și cu un exemplu, să nu pară că vorbesc doar din cărți, pentru că viața asta nu este doar despre cărți, despre ce studiem la școală, despre câtă informație avem, este și despre experiențele pe care le avem și, bineînțeles, important este ce facem cu aceste experiențe și ce facem cu atâta informație pe care o acumulăm la școală, acasă, în cursuri de specializare. Cumva aș putea spune că timp de 28 de ani de zile am trăit așa într-un haos, viața mea era destul de plină de probleme și, bineînțeles, odată cu problemele veneau și multe suferințe. Și mi-am dat seama la un moment dat că în loc să înfloresc, în loc să cresc și să-mi trăiesc visurile așa cum îmi doream de mic copil, cred că fiecare dintre noi are un vis atunci când este mic. Voi ați avut un vis în mod special când erați mici? Cine a avut un vis mișto când era micuț? Ia să vedem. Toată lumea avea un vis, păi normal. Dar acum întrebarea este câți dintre noi de aici, câți dintre noi am reușit să ne împlinim visurile? Ia să vedem. Eu sunt prima. Mânuțe pe sus, nu mai văd că v-ați împlinit visuri. Uite, Mariana, așa, Mihaela și atât? Avem de lucru. Bun, avem de lucru, facem un curs special pentru chestia asta. Super, mai zice cineva pe aici și eu. Așa să mă și uit la mesaje, Alice. Super, perfect, măcar un vis ați reușit să împliniți în viața voastră, ceea ce este minunat și mă bucur pentru voi. Ei bine, eu nu am avut acest curaj pentru că am tot avut probleme și toată povestea mea am scris-o într-o carte, am pus-o acolo, eu am acolo așa ca și reminder. De ce am făcut asta? Pentru că la 28 de ani am fost la un pas de a-mi pierde viața și mi-am dat seama că eu n-am trăit de fapt deloc. Și am simțit așa că am trăit degeaba 28 de ani, deși i-am trăit cu sens, eu nu știam că am trăit cu sens.
Adică nu vedeam nimic bun în toate problemele care au fost, în toate suferințele și nu înțelegeam ce naiba se întâmplă cu atâtea probleme, cu atâtea suferințe, cu atâtea provocări și de ce toate au venit în viața mea. Însă, ușor, ușor, privind dintr-o altă perspectivă, am înțeles că fiecare experiență în parte nu a făcut altceva decât să-mi arate cât de puternică sunt, ce abilități am și cumva toată experiența, în mod special din 2013, când era să închid ochișorii și să nu-i mai deschid, cumva atunci a fost momentul meu de trezire în care mi-am dat seama că nu mai merge pe varianta supraviețuire și că ar trebui să merg pe varianta mai armonioasă, mai împlinitoare, și anume pe zona asta de a trăi conștient. Și probabil că ați auzit și voi ideea asta de a trăi conștient. Ce naiba mai fi și asta, că parcă sună așa din film SF. Ei bine, trăitul ăsta conștient este despre a trăi pur și simplu și nu despre a supraviețui. Din punctul meu de vedere, a supraviețui înseamnă că trăim așa ca niște roboței, mergem la serviciu, ne plătim facturile, mergem într-un concediu pe an și gata, aia e viața noastră. Și am zis că nu vreau viața asta pentru că nu e despre viață, de fapt este despre a trece pe lângă viață. Și am zis, ok, dacă tot am ajuns în punctul ăsta în care mi-a trecut așa moartea pe sub nas, înseamnă că eu trebuie să văd viața. Și în momentul ăla în care am văzut cu adevărat viața, am ales să rămân în viață, a fost o alegere. Și atunci am început să mă ajut de tot felul de tehnici. Și cum probabil Migdana deja v-a povestit despre beneficiile uleiurilor, eu o să vă povestesc despre beneficiile pe care le-am obținut în zona de dezvoltare personală, în zona de terapie. Acolo am început să mă descoper pe mine și prima variantă de terapie a fost o autoterapie prin a scrie această carte, Războiul Sufletului. O găsiți oriunde pe Google, dacă vă interesează povestea mea. De fapt, nu e doar povestea mea, acolo este povestea unui suflet care a reușit să treacă de la suferință la împlinire. Și cred că fiecare dintre noi se poate regăsi în povestea mea și cred că fiecare dintre voi ar putea să găsească curajul dacă vă uitați așa printre rândurile cărții și nu vă uitați de fapt la povestea mea, ci vă uitați la voi prin prisma poveștii mele, s-ar putea să descoperiți lucruri extraordinare despre voi. Și cam asta mi-au spus majoritatea oamenilor care au citit cartea. Vai, câte lucruri am descoperit despre mine! Vai, și eu am trăit experiența asta, vai, și eu am suferit, vai, dar și eu am divorțat, dar și eu am trecut printr-un faliment, dar și eu am avut nu știu ce probleme. Și uite, așa oamenii s-au regăsit și când au văzut că am avut curajul să-mi schimb direcția în carieră și să o iau de la zero, iar și iar, de fiecare dată, și ultima dată am făcut asta singură, undeva la 28 de ani m-am redresat și am luat-o pe calea mea. Mie îmi place să spun că am luat-o pe calea sufletului meu. Și atunci m-am ajutat de tot ce am simțit că mi-ar fi mie util în acele momente, de la terapie, cursuri, cărți, documentare, uleiuri, meditații, de toate am folosit și m-am ajutat cu toate lucrurile astea să pot să mă ridic și să pot să-mi transform viața, să mă bucur și eu de visurile alea pe care înainte le visam și pe care acum le trăiesc. Și e o diferență, nici n-are rost să mai zic ce diferență, că e clar cu totul și cu totul altceva. Dacă înainte zâmbeam gândindu-mă la ce aș putea să trăiesc, acum zâmbesc, în timp ce conștientizez că eu trăiesc ceea ce visam atunci când eram cu câțiva ani în urmă, însă mi-era foarte frică să acționez, aveam impresia că o să pierd, că nu o să-mi iasă și până la urmă mi-am luat toate fricile în brațe și am zis gata, mă pornesc la drum. Ce aș mai putea să pierd după ce am pierdut tot? Ați avut vreodată senzația asta că ați pierdut tot în viața voastră? Văd așa niște capete. Da. Ei bine, dragilor, în momentul în care simțim că am cam pierdut tot și nu mai avem ce să pierdem, în momentul ăla ne câștigăm pe noi. Ăla este momentul în care ajungem la noi. Că dacă nu mai avem ce să pierdem,
da? Ne ducem la polul opus și începem să ne recâștigăm pe noi. Bineînțeles, acolo este o decizie care presupune ceva acțiuni și ceva schimbări în viața noastră. Și mi-am asumat această schimbare, mi-am asumat procesul de vindecare emoțională, care nu a fost ușor. Bănuiesc că majoritatea dintre voi ați mai fost, poate pe la cursuri, poate pe la terapie, ați mai interacționat cu zona asta în care v-ați mai uitat cât de cât așa în sufletul vostru și ați observat, probabil că este destul de provocator, e destul de greu când începem să ne uităm către rănile noastre, rănile sufletului, cum le numesc eu, și parcă prea ne vine să ne ducem acolo, să le curățăm, să le vindecăm, că doare, da? Și mai degrabă preferăm să le băgăm sub preș și să mergem mai departe. Nu știu dacă știți, era un fel de povestioară, banc, nu știu ce era, pildă, habar nu am, un cățel care stătea cu lăbuța pe un cui, nu știu dacă o știți, și tot miorlăia acolo săracul și stăpânul lui îl vedea, dar nu făcea nimic. Prietenul stăpânului îl întreabă, auzi, dar cățelul ăsta al tău stă acolo, dar tot se plânge că îl doare, de ce nu se mută de acolo sau de ce nu-l muți tu de acolo? La care el îi zice, nu îl doare suficient de tare încât să se mute de acolo. Și cam așa se întâmplă și cu noi. Nu ne doare suficient de tare dacă nu facem niște schimbări în viața noastră. Că la mine, practic, schimbarea a venit nu doar când mă durea foarte tare, că mă durea și fizic, mă durea și psihic, mă durea și emoțional, mă durea și la buzunar, mă durea peste tot. Da? Și da, e nasul când doare și când doare foarte tare chiar trebuie să te activezi sau să te reactivezi și să faci ceva. Și de cele mai multe ori nu prea luăm decizia asta așa când suntem într-un punct de echilibru. Așteptăm să ne doară atât de tare încât să nu mai avem încotro. Ei bine, atunci când a venit acest moment al meu să nu mai am încotro, mi-am asumat această schimbare și, așa cum spuneam, cu cărți, cu documentare, cu terapie, cu de toate, am ajuns să fac această schimbare care a durat vreo 5 ani de zile. 5 ani în care nu doar am lucrat cu mine, dar m-am pregătit pentru această profesie pe care o am acum. Și în 2019 am tras așa linie și am zis gata, în direcția asta merg, am văzut că am abilitățile necesare, am văzut că mi se potrivește, am testat și apoi m-am apucat de studiu, de tot felul de cursuri, de certificări, facultăți și așa mai departe. Și acum mă bucur de partea asta de mentorat, îmi place mie să-i spun, în care sunt aici ca un simplu ghid care vine așa și aduce puțină lumină în sufletele oamenilor. Și mie îmi place să cred că aduc lumină acolo unde mi se permite, pentru că sunt și oameni care nu sunt pregătiți să primească acea lumină. Ce aș putea să vă spun eu vouă, dacă aveți provocări, probleme, suferințe în viața voastră, să vă dați voie să le permiteți altor oameni care ar putea să vă îndrume, să vă susțină, să aducă acea lumină în interiorul vostru și să fie fix omul ăla cu care rezonați voi. Nu vă ajută să vă duceți către cineva care a fost recomandat, că e foarte bun sau mai știu eu ce. Nu, pur și simplu vă duceți acolo unde simțiți voi, unde rezonați voi. Și eu la un moment dat am colaborat și am lucrat cu Migdana, inițial a fost ea clienta mea, după aia am fost eu clienta ei și uite așa am ajuns să ne susținem una pe cealaltă pentru că am înțeles din ce rol să lucrăm una cu alta. Și astăzi vreau să pun reflectorul pe roluri. Voi știți în ce roluri sunteți în viața voastră de zi cu zi? Și se făcu liniște. Citesc așa liniștea pe fața voastră. Ei bine, sunt două tipuri de roluri. Rolurile din zona emoțională în care putem fi victima, agresor sau salvator. Bănuiesc că cunoașteți acest triunghi dramatic, se numește el. Iar în afara triunghiului se găsește un adult emoțional care nu mai are nicio treabă cu aceste trei roluri.
Dar ca să ajungem în afara acestui triunghi, avem nevoie să muncim foarte mult cu noi. În afară de acest triunghi, care are o legătură cu zona emoțională, noi avem rolurile astea de părinte, copil, director la serviciu, eu știu, trainer în cazul meu, eu știu, ce mai sunteți voi pe acolo, că fiecare dintre voi aveți un rol la job, de exemplu, sau un rol în viața cuiva, da? Că sunteți poate iubita cuiva, prietena cuiva, prietenul cuiva și așa mai departe. Însă, dincolo de rolul ăsta, de a fi mamă, de a fi tată, de a fi prieten, de a fi angajat, de a fi antreprenor și așa mai departe, în orice domeniu, facem ce facem și ajungem în acel triunghi. Și are legătură cu rănile noastre emoționale. Are legătură cu fiecare traumă pe care am trăit-o în viața noastră, are legătură cu fiecare suferință pe care am experimentat. Dacă, de exemplu, eu, să zicem că am avut o experiență în care poate am fost de obicei, nu știu, să zicem, respinsă, dată la o parte, abandonată de oameni, eu știu, poate m-a abandonat vreun părinte de mică, mă voi victimiza, adică voi tinde să ajung în acel rol de a fi victimă. Sau, depinde, în funcție de alt context, în funcție de alte răni, voi tinde să fiu salvator. Sau, poate, voi tinde să fiu agresor, dacă am fost, eu știu, bătută când eram mică. Da? O să fiu agresor când o să fiu mare, pentru că e cumva o formă de apărare mai degrabă. Și fără să ne dăm seama, alunecăm într-un rol care nu ne ajută neapărat. Și mai ales că în spatele fiecărui rol se ascunde ceva. De exemplu, salvatorul nu este salvator pentru că vrea să-l ajute pe celălalt. Este salvator pentru că are nevoie să fie văzut, recunoscut și să vină cineva să-i spună vai, mulțumesc, datorită ție am reușit să rezolv nu știu ce problemă. Sau mulțumesc că mi-ai rezolvat problema, că de fapt salvatorul asta face, rezolvă în locul altora, ceea ce nu este ok. Ce facem atunci când îi ajutăm pe ceilalți? Le furăm lecțiile. E ok să învățăm oamenii, să îi îndrumăm, dar să nu facem în loc. Eu așa mi-am dat seama că am furat la lecții în viața asta de am zis, Doamne, ce coață sunt. Aș merita să ajung fix la închisoare pentru că am furat atâtea lecții încât le-am pierdut numărul efectiv. Și mi-am dat seama că nu e util nici pentru mine, nici pentru ceilalți, pentru că aveam această așteptare să mi se mulțumească. De fapt, ce voiam să fiu văzută prin acest ajutor pe care îl ofeream. Văd că ați scris aici niște mesaje, mă întorc la ele și după aia continuu. Ia să vedem. Salvator, depinde din ce unghi și ce ne privește. De exemplu, cei din jur, unii zic că sunt agresori. Da, așa este. Depinde de context și da, putem să fim în roluri diferite cu fiecare în parte. E un exercițiu foarte fain pe care, uite, mi-ați ridicat la fileu chestia asta. Luați o coală de hârtie, notați într-un cerculeț în mijloc o chestie foarte simplă. Da? Deci e un exercițiu foarte simplu. În cerculețul din mijloc treceți-vă voi. Da? Eu, scrie acolo, eu, cum te cheamă? Gigel, Maricica, nu contează. Și faceți așa niște liniuțe către oamenii din jurul vostru, mama, tata, copilul, colegul de la serviciu și așa mai departe. Și analizați-vă în ce rol sunteți față de fiecare și ce rol au ei pentru voi. Și s-ar putea să vedeți cum sunteți voi așa prin toate, o să observați că treceți prin toate rolurile. Și victimă, și salvator, și agresor. Și de obicei nu suntem doar într-un rol, cam alunecăm și într-un altul. De exemplu, o victimă este și agresor în același timp. Și cumva menținerea acestor roluri nu face altceva decât să strice armonia interioară și, bineînțeles, relațiile cu ceilalți. Ca să putem să ieșim din rolurile astea, avem nevoie mai întâi să ne identificăm rolul în care suntem. De-aia cumva
mi-a venit ideea asta să vă dau acest exercițiu cu care eu mai lucrez așa. Le mai dau oamenilor mici exerciții să se poată observa, să-și identifice rolurile sau rănile emoționale, mai depinde pe ce lucrăm. Și îmi place să-i văd așa cum se surprind. Vai, față de mama mea sunt agresor, nu vine să cred. Sau vai, față de soțul meu sunt salvator. Păi da, bine că ai observat. Primul pas este să observăm acest rol și să ne dăm seama care este suferința sau care este rana emoțională care ne-a dus în acel rol. După ce identificăm acest rol, ne este foarte ușor să lucrăm cu el. Că deja îl cunosc, știu, el e rolul, ok, îl avem aici pe Salvator, ce fac cu el? Păi, în primul rând, îl notez, ca mintea mea să-l conștientizeze, să-l vadă, da? După ce vedem acest rol, începem să stăm puțin de vorbă cu el. Ce vrei tu, de fapt, să obții din rolul ăsta de Salvator? Oare vrei atenție, vrei recunoaștere, vrei ce vrei, de fapt? Victima, ce vrei? Ce beneficii ai de acolo? Puneți-vă întrebarea asta. Din rolul în care sunt. Ce beneficii caut sau ce beneficii am deja? De multe ori să știți că sunt, mai ales cei în rol de victimă, nu ies de acolo pentru că au beneficii. De exemplu, am o vârstă mai înaintată și mă plâng la copii, că nu mai pot să mă duc la cumpărături, că mă dor, eu știu, picioarele, că mă doare capul, că la și ne plângem și copiii noștri mai tinerei se văd obligați cumva constrânși de situație să ne facă cumpărăturile și poate noi nu suntem chiar atât de rablagiți încât să nu ne ducem la cumpărături, dar se întâmplă să vedem că există beneficii și atunci rămânem în acel rol de victimă. În momentul în care apare un salvator, că trebuie să apară în viața noastră, apare salvatorul dacă există victima, dar întotdeauna vom găsi o victimă, un agresor, un salvator, ele sunt acolo în jurul nostru pentru că le atragem. Da, ne doare să recunoaștem rolul de agresor, așa este Mariana, și fiecare rol în parte. Nu ne place când ne identificăm, absolut deloc. Doar că dacă ne uităm un pic așa la acel exercițiu în care analizăm fiecare relație în parte, o să vedem că suntem la un moment dat, în anumite contexte, în fiecare rol și o să ne usture fiecare în parte. Ce facem să ieșim din acest triunghi dramatic? În afară de faptul că primul pas este să identificăm rolul în care suntem, e important să vedem ce ne vine la pachet cu acel rol, așa cum spuneam, care sunt aceste beneficii. Că noi avem beneficii, chiar dacă ne place să recunoaștem sau nu. Cert este că în fiecare rol există o neputință în spate, așa cum spuneam, există o traumă, o rană emoțională și vrem, nu vrem, ajungem acolo. Însă în momentul în care conștientizăm rolul și îl identificăm, îl extragem, rolurile mai degrabă, că de asta e bun exercițiul ăla, să vedem că ne cam învârtim pe acolo, deși este el triunghi, noi uite așa facem un cerc în jurul lui și suntem în cerc constant în acel triunghi. Interesantă perspectiva asta. Și mai departe avem nevoie să luăm fiecare rol în parte și să vedem cum am putea să ieșim de acolo. Și o să merg pe un singur exemplu. Pe parte de hai să luăm salvator victimă, de exemplu. Să zicem că eu mă plâng tot timpul la Migdana, că nu mai pot, că e greu, că nu știu ce, că la. Și ea vine și spune, da, lasă, draga mea, că te ajut eu și vin eu și fac eu, dar mă duc eu, vorbesc eu pentru tine, rezolv eu. Și în momentul ăla eu mă simt bine, că ea îmi hrănește rolul de victimă, ea se simte bine ca salvator, dar n-am rezolvat problema. Ea se duce și îmi rezolvă mie problema respectivă, eu mâine mai am aceeași problemă. Și iar mă duc și mă plâng, până când la un moment dat ea se enervează. Da, te-am ajutat odată, dar te-am ajutat de 2 ori și din salvator devine agresor. Mai lasă-mă că m-ai obosit, mai terminat, mai rezolvat cu nervii. Da? Și atunci ea trebuie să conștientizeze că este în rol de salvator și că a ajuns în rol de agresor și că eu sunt în rol de victimă. Și ea va trebui să îmi vadă mie problema aia pe care o tot rezolvă ea. Nu știu, îmi plătește factura la telefon, că mie greu să mă duc să o plătesc, da?
Și ea zice, uite, există varianta să o plătești online și mă învață să folosesc o aplicație pe telefon sau de pe calculator, mă învață să plătesc online. Atunci mă ajută cu adevărat, se poziționează într-un rol diferit. E ca un fel de, hai să zicem așa, mini-mentor, ceva. Vine și mă învață să fac ceva pentru mine, ca eu să pot să fac singură. Practic, ies din salvator, ies din agresor și împuternicesc victima să iasă și ea la rândul ei din rolul de victimă. Da? Și atunci s-a terminat cu rolurile astea două. Și eu mă bucur că, vai ce drăguț, acum pot să-mi plătesc factura singură. Ce fain e! Și mă simt și eu mai bine. Și atunci ce se întâmplă? Îmi crește și mie stima de sine. Da? Și nu mai terorizez pe Migdana să-mi plătească factura. Și este doar așa un simplu exemplu să vedem cum putem să ieșim din roluri. Sau poate sunt agresor și îmi dau seama că, de fapt, eu fac asta pentru că eu mă simt mai mic și mai fraier decât omul ăla pe care îl agresez de 1000 de ori. Dar este poate o formă de apărare. Atunci am nevoie să devin puțin mai vulnerabil ca să ies ușor din rolul de agresor. Da? Și nu e nimic rău dacă devenim vulnerabili, dacă ne spunem și noi neputințele noastre, neajunsurile noastre. Acum nu trebuie să le punem la ziar, să știe toată țara, dar putem să discutăm despre, eu știu, ce ne apasă. Acum nu trebuie să fim zmei că fiecare are ceva pe suflet și fiecare are provocările personale, da? Bun, vreau să știu dacă v-a fost utilă discuția asta cu acest triunghi dramatic. Vreau să știu dacă v-a fost util. Doar așa îmi faceți o mânuță să știu dacă v-a fost util. V-ați notat exercițiul? O să-l faceți? Îl faceți, da? Bun. Știu că avem puțin timp la dispoziție și cumva am concentrat așa foarte pe scurt informația. Pe acest triunghi voiam să pun accentul în seara asta și, bineînțeles, făcând așa o paralelă cu povestea mea și menționând că și eu am fost acolo după niște experiențe destul de provocatoare în viața mea, am fost și eu în fiecare rol în parte. În acest moment zic eu că m-am poziționat în afara triunghiului și sunt acel adult emoțional care vede, observă și înțelege instant în ce rol sunt oamenii din jurul meu. Însă, pe aici, pe acolo, mă surprind și eu că stai că ți arăt. Nu stai că te ajut, că mai avem instinctul, da, să mai ajutăm oamenii sau pentru că nu avem timp, că nu avem chef, că nu avem răbdare, rezolvăm noi. Și foarte des greșim față de copii. Alice, mulțumesc pentru exemplu, zice cu mult drag și ați mai scris aici câțiva că a fost util. Mă bucur tare mult că a fost util pentru voi. Și revin la ideea că foarte mult greșim față de copii când tot timpul îi corectăm. Când îi corectăm suntem agresori. Când facem în locul lor suntem salvatori. Acum aș vrea să nu fiu foarte dură, însă cumva aici insist și menționez, cumva subliniez faptul că ar trebui să îi împuternicim puțin mai mult, să-i lăsăm să facă ei. Eu am o nepoțică de 9 anișori care vine și îmi cere sprijinul în diverse contexte și mai întâi o întreb, dar tu ai încercat mai întâi să faci singură? Și ea vine și îmi spune, avem un microfon deschis, Migdana, dacă ai putea tu, te rog să... Ok, mulțumesc. Da, uite, zice Alice, exact la copii mă gândeam când ai dat exemplu. Da, ieri seară am discutat fix despre relația părinte-copil. Eu m-am poziționat în relația adult-copil, pentru că nu sunt încă părinte. Și aici aș aduce în context și aspectul ăsta. Nu trebuie să fim părinți ca să învățăm cum să ne comportăm cu copiii, pentru că avem în jurul nostru copii și suntem datori să fim un exemplu pentru ei, indiferent de rolul nostru în viața lor. Că suntem mătușă, unchi, bunic, prieten, nu contează. Datoria noastră este să le fim un exemplu.
Da? Cum să crească copiii frumos, armonios, dacă în jurul lor ce văd? Nepăsare, nu știu, agresivitate, cu ce îi ajută? Dar nu e al meu, ce contează? Să-l învețe măsa. Ba nu, și tu ești dator, pentru că tu o să ai nevoie de copilul ăla când o să fii adult. Poate cândva o să fie director la o firmă unde copilul tău o să lucreze. Și așa mai departe. Trebuie să ne gândim un pic la aspectul ăsta. Și atunci când noi ne ducem către copiii ăștia din jurul nostru sau ai noștri direct, cu partea asta de critică, cu prea multe restricții, nu facem altceva decât să îi îngrădim. Și nu e ok să facem asta, pentru că ei sunt adulții de mâine. Și adulții de mâine, dacă vor fi dezechilibrați emoțional, dacă, nu știu, vor fi nesiguri pe ei, la ce să ne așteptăm? Da? Și cumva trebuie să ne observăm rolul în viața copiilor și să avem grijă să ne poziționăm în afara triunghiului, să fim acel adult emoțional exemplu pentru copiii din jurul nostru. Și, nu știu, eu lucrez de micuță cu copii, de la 15-16 ani am început să lucrez, mi-a plăcut foarte mult, am fost atrasă de zona asta, de la 13 ani, 14 ani urmăream emisiuni din astea, din afară, cu specialiști în creșterea copiilor. Mi se părea fantastic, wow, ce de metode, să liniștești un copil, să-l înveți un lucru nou, cum să renunțe la suzetă, deci tot felul de chestii de genul ăsta, nu știu de ce îmi plăcea asta. Ideea e că m-au ajutat foarte mult informațiile respective atunci când au apărut copii în viața mea, de la surori, frați, prieteni, verișori și așa mai departe și am crescut copii pe bandă și când văd un bebeluș, eu din start știu ce trebuie să fac cu el și mi se pare atât de ușor, inclusiv conexiunea asta cu copiii, mie mi se pare ușor pentru că o văd altfel. Și pentru că las deoparte toată presiunea asta că, vai, trebuie să fie într-un fel. Nu. Copiii trebuie doar să îi acceptăm, să-i vedem și să nu proiectăm pe ei ce vrem noi și cum vrem noi să fie. Un copil este așa cum este. Și dacă aveți un copil sau dacă aveți copii acasă, o să vă rog eu ca din acest moment să vă uitați la copiii voștri așa cum sunt ei, ca să nu ajungă să fie cu prea multe răni emoționale la pachet când vor fi mai mari. Căutați să-i susțineți cât mai mult emoțional de acum de mici și o să vedeți că lucrurile se vor schimba. Chiar vorbeam despre asta ieri seară la Târgoviște, despre cum să conținem emoțional copiii ca să evităm atâtea răni emoționale și atâtea traume. Și mi-a plăcut deschiderea părinților care mă tot întrebau și cum facem, cum ne jucăm, ne jucăm. Așa cum și noi între noi ar trebui să ne jucăm, să fim mai flexibili, să nu avem niște reguli exagerate, dar să avem acele poziționări ferme față de copiii noștri. Da. Bun, mai avem 10 minuțele, timpul în care aș vrea să mă orientez către voi și să-mi spuneți dacă aveți vreo întrebare. Ce să spun? Eu aș mai avea multe să vă povestesc, dar cred că așa, într-un timp foarte scurt, am reușit să explic un pic ce m-a ajutat pe mine să fiu bine cu mine astăzi și să pot să profesez în domeniul ăsta al dezvoltării personale. Simplu fapt că am ieșit din triunghiul ăsta și faptul că mi-am dat voie să mă duc în zona asta de autocunoaștere și să-mi vindec rănile emoționale, m-au dus într-un echilibru foarte bun și mă mențin acolo. E o muncă și menținerea asta. Știți cum e cu succesul ăsta? Îl obții, dar trebuie să-l și menții. E mai greu să menții decât să obții. Și cumva sunt acolo constant, lucrez cu mine, am tehnicile mele cu care lucrez în fiecare zi și aș putea spune, am un stil de viață care cumva, deși pare că fac același lucru în fiecare zi, nu este chiar așa, ci doar am reușit să implementez în stilul meu de viață niște obiceiuri care să mă susțină pe mine, să mă mențin constant și să cresc, să nu mă mai duc în jos, ci să mă duc frumos așa către mai sus și fără să pun presiune pe mine. Și vă încurajez să fiți cât mai deschiși, cât mai flexibili, să vă duceți cât mai mult în interiorul vostru și cât mai mult în rolul de observator și să identificați puțin câte puțin ce aveți nevoie
lucrați cu voi și o să vedeți că, de fapt, în exteriorul vostru se vor schimba multe. Pentru că tot ceea ce se întâmplă în exteriorul nostru este o extensie care vine din interior. Și mă întorc la voi și vreau să știu dacă aveți întrebări sau curiozități. Puteți să deschideți direct microfonul și să întrebați. Sau poate îmi lăsați un mesaj. Cum simțiți voi? Nu știu dacă aveți vreo curiozitate, ceva. Pentru că în câteva minute o să închidem și aș vrea să știu dacă, nu știu, poate aveți nevoie de vreo îndrumare în mod special sau dacă aveți vreo nelămurire din ce am spus în seara asta. Ok, văd că mesaje nu mi-ați scris încă, nici vreun microfon deschis nu văd. V-ați speriat așa că trebuie să puneți întrebări? Nu trebuie, era doar așa o recomandare. Ia uite ce zice Gabriela, zice cât ești de sinceră, nu prea înțeleg, cât ești de sinceră, ești cu tine însăți. O să reformulez. Probabil că ești de sinceră cu tine însăți. Probabil că da. Asta ar vrea să fie întrebarea. Simona zice a fost clar, mă bucur că a fost clar. Da, păi în primul și în primul rând trebuie să fim sinceri cu noi înșine. Asta e cel mai nasol. Eu când am început să fiu sinceră cu mine am plâns 3 zile, ca să știți. 3 zile. Eram cu ochii, uite așa, dacă mă vedeai te speriai, că m-a durut. M-a durut să văd că am și eu minusurile mele, că am defectele mele pe care refuzam să le văd și nu mi-a fost tocmai ok și tocmai drăguț, așa că m-am prăbușit așa câteva zile, am zis că, vai, ce om minunat eram și de fapt nu eram, dar mi-am dat seama că acolo în întunericul meu, în umbrele mele, de fapt sunt lucruri minunate și că de fapt și de drept, tot ce trebuie să fac este să accept acele părți din mine ca să nu mă mai simt eu atât de dezechilibrată, atât de descentrată. Și pe măsură ce mi-am acceptat acele minusuri, am făcut noi așa pace și le-am transformat ușor, ușor în plusuri. Nu prea mai sunt chiar minusuri. Dacă mai avem întrebări, nu mai avem, întreabă cineva dacă mă spovedesc des. Nu sunt o persoană religioasă, cred în Dumnezeu și sunt constant conectată la divinitate, însă, deși sunt botezată în zona asta, sunt creștin-ortodoxă, nu mai simt să mă spovedesc sau să mă împărtășesc de câțiva ani. Fix de atunci de când am avut operațiile în 2013, când am simțit că am renăscut, s-a schimbat complet relația mea cu Dumnezeu și cred că chiar s-a îmbunătățit pentru că mie de atunci îmi merge foarte bine și atunci când simt nevoia să scot ce am pe suflet, am terapeuții potriviți pentru asta. Așa simt să fac. Când descoperi o rană, cum faci cu frustrarea, cu frica de ceea ce ai descoperit? Aici n-am un răspuns frumos, din păcate, până nu îmbrățișăm rana. Știți cum e? O să vă dau un exemplu simplu cu o rană fizică. Dacă te tai aici pe mână, din greșeală, pur și simplu, te-ai tăiat, da? Și nu te-ai tăiat cu un cuțit steril, știi că e curat și așa. Nu știu, te-ai tăiat din greșeală într-o tablă ruginită. Tu nu știi dacă te poți infecta sau nu și atunci ce faci? Te duci și cureți rana. Deci atunci când descoperim o rană sufletească, trebuie să facem la fel ca și cu o rană fizică. Pui dezinfectant și ustură și doare. Dar până nu cureți, să te asiguri că nu rămâne acolo, nu știu, vreo chestie care să te poată duce la o infecție urâtă, cam așa este și cu rana sufletească. Te duci în ea. Pentru asta există hipnoterapie și o recomand, eu o practic cu clienții mei și funcționează foarte, foarte bine. Am rezolvat tot felul de anxietăți, de blocaje, de traume cu metoda asta și o recomand. Cam pe scurt asta e. Până nu pui acolo dezinfectant și ustură, nu se vindecă. Acolo e nevoie de suport. Este nevoie de susținere și vă recomand un specialist.
Eu am încercat singură câțiva ani, până când am văzut că pierd vremea singură, că nu aveam de unde să știu toate metodele potrivite și necesare pentru mine. Ia să vedem, mulțumesc pentru informațiile utile, cu mult drag, cu mult drag. Cum lucrăm cu sinele? Oho, cu sinele. Păi, în primul rând, trebuie să înțelegem conceptul de sine, dar deja este ora 9 și nu o să adâncesc subiectul, însă cu sinele e un pic complex, dar nu e chiar așa de complicat. Trebuie doar să ne ducem un picuț mai mult în interiorul nostru ca să ajungem la acest sine. Și ca să ajungem la sinele nostru cu adevărat, avem nevoie să curățăm din rănile noastre, să dăm la o parte straturile alea de suferință. Nu e chiar așa de complicat, dar mai avem timp. Mai aveți alte întrebări? Ia să vedem, există vreo șansă să avem acces la întâlnirile de ieri și de alaltă? Aici, Migdana, o să te rog să le răspunzi tu. Da, ele sunt înregistrate, au rămas înregistrate pe grup, inclusiv cea din seara aceasta. Super. Alte Mulțumesc din fetele și eu vă mulțumesc și dacă vrea careva să păstreze legătura cu mine mai departe, căutați-mă pe Instagram sau pe Facebook Nina Ștefan și îmi dați acolo ad sau căutați comunitatea mea pentru femei care se numește Femei Încrezătoare. Este un grup de Facebook, intrați acolo și cu mare drag păstrăm legătura în continuare. Cam atât de la mine în seara asta, mă gândesc că atât era timpul alocat. Migdana, dacă vrei să adaugi ceva. Mulțumim tare mult, Nina. Mă drag. Ai fost și ești o prezență încântătoare, ca de fiecare dată. Da. Dacă mai aveți întrebări referitor la campania noastră, țin să menționez și să vă reamintesc că până vineri așteptăm să vă înscrieți, fie în mesaj privat, fie să completați chestionarul, da? Este un formular care se completează și noi vă vom contacta și vă trimitem acele mostre, pentru că suntem într-o campanie de mostre doTERRA și aceasta a fost ultima seară, da, în acelor 3 seri. Mă bucur că ați fost prezenți și că ne-am conectat așa de frumos. Dacă mai sunt întrebări, noi mai stăm câteva minuțele, pentru că am început la și câteva minute.